Salutare, salutare! Este duminică și vreau să vă arăt un teren de vânzare la Pădurea Felix. Terenul măsoară o suprafață de 1000 de metri pătrați. Avem două parcele de 1000 de metri pătrați. Frontul de 25 de metri lineari. Iar noi suntem la Pădurea Felix. Este o zonă superbă. Este foarte liniște aici. Iar prețul pentru teren este de 45 de euro metru pătrat, ușor negociabil. Deja s-a donat pentru drum 12 metri lineari. Curentul este pe teren. Apa și canalizarea se află la aproximativ 400 de metri distanță de parcele. Cum vă spuneam, zona este extraordinară. Este o zonă bună dacă dorești să investești, deoarece poți să faci și o mini-pensiune sau o casă de locuit. Distanța prin pădure până în Felix, aproximativ 500 de metri. Este o zonă foarte frumoasă, deoarece poți să te recreezi, poți să faci plimbări prin Pădurea Felix. Este pistă de alergat. Mai mult de atât, pădurea este amenajată. Se găsesc băncuțe. Vara este splendid. Splendid, splendid. Te invit să mă contactezi, să vin să-ți arăt și terenul. Iar dacă ți-l place, de ce nu să și investești aici? Te aștept cu drag.